băieți, și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi o să ne jucăm Brawl Stars, doar că o să facem un challenge, adică o să ne jucăm timp de 24 de ore doar cu brawler fete, cum ar fi Nita, Juju, Shelly și lista poate continua. Dar înainte să începem acest videoclip, v-aș ruga să apăsați și voi butonul de like, pentru că abia ce am revenit și eu pe YouTube după 3 săptămâni de pauză, pentru că, na, școală, teme, bla bla bla, știți și voi cum este. Și să apăsați butonul de subscribe și să activați clopoțelul pentru a primi fiecare notificare pentru a vă uita la videoclipurile mele, pentru că în aceste zile o să apară niște videoclipuri destul de faine și am stat destul de mult timp la ele să mă gândesc ce să fac și cum să le fac. Deci, hai să dăm drumul la videoclip. Primul brawler pe care o să jucăm este evident Nita și nu o să jucăm cu skin-ul ăsta, chiar dacă e un skin exclusiv, nu prea îmi place așa de mult, dar și skin-ul care îmi place mie cel mai mult pe Nita este acesta de Crăciun, e foarte frumos. Deci hai să nu mai stăm la vorbă și să dăm drumul. E o mapă deschisă de solo showdowns, da, e mapă deschisă această mapă. Acum practic nu fac temele, bine, între ghilimele temele, mai că mă pune să... îmi dă dictare, dar acum fac o mică șmecherie pentru a filma acest videoclip și ca să le editez, pardon. Ok, hai să luăm acest power-up. Îmi place foarte mult efectul de la acest skin pe Nita. Și, nu știu, Nita mi se pare un brawler foarte bun în momentul de față, nu-i meta, dar pentru damage și pentru realitatea care e, chiar e un brawler foarte bun. Și îmi place la Nita că pot să... Opa, măcar avem un power-up. Îmi place la Nita că pot să dau așa după perete și e chiar fain. Ok, hai să vedem dacă găsim pe cineva să ne batem cu el. Aici ai Max cu skin de 29 de gemuri. Nu știu ce ai jucat skin-ul acela pe Max de 29 de gemuri, pentru că nu este un skin foarte reușit. Adică mai bine joci skin-ul default de la Max. E mai fain la decât mizeria asta, dar mă rog. Ok, ai mai mult power decât mine și ar trebui să nu mă apropii de această Max. Dacă eram cu aici, îi dădeam două capace și era gata. Dar mă rog, acolo este cineva, vine meteoriticul aici. Este un Max aici. Nu știu, cred că o să mă fac această Max, pentru că nu prea știu eu să fac movement, aia e problema. Nu oprim la colț, fraților, n-am avut ce să fac. Asta este, mai punem filmuri pe episod. Pe locul 5, asta este, n-am avut ce să fac. Și acum hai să luăm al doilea brawler, care o să fie Piper. Apropo, ieri am făcut-o și pe Piper Silver 3 pentru a lua niște credite pentru a-l debloca pe Nani. Bine, Nani nu știu ce e, cred că e băiat, dar nu, cred că e fată. De fapt nu e niciuna, pentru că e un aparat care supraveghează. Da, un aparat de... Nu, am lapsus acum. E camera din aia care supraveghează. Ok. Hai să luăm acest power-up de aici. Ok, mai dăm încă un chip pentru a lua power-up-ul și da, sunt un pic răcit. Leonul ăsta îmi dă contră. Nu prea știu să joc așa de bine cu Piper asta. Cel puțin m-am obișnuit de eu foarte bine cu ea, nu știu, nu nimeresc așa de bine hiturile. Asta e clona, ok, micul ăla, dacă mă prinde, dă doar capace de m-am dus. Ok. Nu prea dau perdicuri bine. Opa, ok, și Poco poate să mă bată, fraților. Și fucking Poco poate să mă bată. Ok, m-a bătut și Poco. N-am ce să fac, bă, n-am ce să fac. Nita nu e de distanță, Piper de distanță, dar nu știu să joc cu ea, dar mă rog. Următorul brawler este Shelly. E încă un brawler care nu este bun pe această mapă, dar jucăm în continuare pentru că, na, de ce să nu continuăm acest challenge minunat? Ok. Bine, de ce să nu? Shelly chiar nu e bună pe mapa aceasta, pentru că e o mapă foarte deschisă și nu știu de cât de bine poate fi Shelly pe mape din astea deschise, dar încercăm imposibilul. Apropo, m-am mutat într-un alt club, dacă vreți puteți să intrați. Nu sunt eu președintele la acest club, dar vreau să fac și o promovare, să veniți și voi cât mai mult în clubul ăsta, pentru că, na, de ce nu să mai bine cât mai mult într-un club, să jucăm și noi, că chiar nu strică. Ok.
Dacă vreți, o să vă las după ce... Mamă, ești nebun, mamă, n-am avut nimic ca să fac mapa asta. Ești nebun. Minus 2 trofee, chiar nu mă interesează trofeele în momentul de față. Următorul brawler este Jessie, care este un brawler extrem de bun. Mi se pare în ultimul timp că această Jessie este foarte, foarte bună. Mai ales e foarte enervantă cu tureta ei. Și mă gândesc ca următorul videoclip să fie un videoclip în care dacă nu... Adică dacă nu vor... Dacă... Cum să zic eu? Cum să mă exprim? Că nu știu cum să mă exprim. Adică... Dacă mă opresc din vorbit, videoclipul se încheie. Deci dacă nu o să mai vorbesc, videoclipul se încheie mai pe scurt. Asta e. Ok. Aici este Leon, care are skin de 29 de gemuri. O să mai fac un video special cu când o să primiți noi de la Dynamite și sperăm că o să fie o mapă de solo și ambulance bună pentru Dynamite cu ăla. Pentru că Dynamite, na, e bun pe mape cu pereți, pentru că, na, e un brawler thrower și, na, brawler thrower e bun pe mape cu pereți și alea. Ok, Leonul ăsta, cred că din păcate o să ne bată. Da, o să ne bată, asta este. Ok, nu m-a luat cu 5 ani și până acum, dar nu prea contează. Challenge-ul este să jucăm numai cu brawler fete. Ok, următorul pe listă este Juju. Sperăm că o să ieșim de un loc foarte bun. Mai ales Juju asta am primit-o dintr-un Stardom Mythic. M-am bucurat foarte tare. Și e un brawler chiar bun Juju asta. Chiar meri. Auzi la mine. Chiar merită maxată, jucată. Pusați-o când aveți o mapă bună de solo. Puteți să pusați și pe Bounty. Dacă nu vine o morti și vă dă 2 capace sau mai știu de la ce ia counter de la, nu știu, Mo. De la Kenji poți să te apri, că poți să stai la distanță, pe apă. Ok. Nu știu ce e ca bull pe mapa asta, pentru că nu e o mapă închisă pentru bull. Mai ales cu boosturi, nu știu ce poate să facă acest bull, doar să încaseze damage și atâta. Mie îmi place la Juju foarte mult să stau pe apă și când vin adversari pe lângă mine, pam, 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 și dacă nu e un brawler de distanță, pot să fac mare fel. Ok, aici e focul pleandă ăsta. Deci îmi place că le dau încetinire, dar este foarte mare această Juju, adică cred că de un pic, opa, asta a fost o greșeală mea. Dă foarte la distanță această Juju. Hai că mai băgăm un meci cu ea pentru că, na, vreau să-mi iau revanșa, fraților, că am fost atent aici. Dar mă rog, oricum eu nu mă exorcizez aici. Acum ne dă cu boss și mai tare, măcar acum ieșim pe locul 1. Ok, pe mine nu prea mă interesează chiar așa de mult trofeele, că acum m-am cam oprit din push-ul ăsta, nu mă mai grăbesc să fac 30k-ul. 30k, am timp să fac 30 de minute de trofee, mai ales că n-am decât să pușez așa de mult și, da, că știu și voi, când am un brawl de puține trofee, parcă nici nu-ți vine să joci cu el, nu știu ce. Ok, aici e cineva, nu-i nimeni, aici e Jessie încă. Ok, dacă ne bat boții, e foarte jalnic, dar n-are cum să ne bată un bot. Ok, aici este Frank. Mamă, dar ce Frank-ul ăsta. Mamă, dacă mă nimerea de eu aia muriam chiar acum. Ok, ar trebui să mă ascund aici. Frank-ul ăsta are o ultimată foarte stravecioasă. Hai să-l omorâm. Ok, Bio are hit-ul ăla gros. Bine că nu e nimeni. Punem căpușa. Bun, s-am ieșit pe locul 1. Evident că am ieșit pe locul 1 pentru că am dat cu boss. Plus 10 trofee, foarte, foarte bine. Hai să vedem să primim din Star Drop-ul. Legendar, fraților, legendar. Star Drop legendar. Ce oare poate să ne pice? Am făcut și un screenshot. Bă, nu vine să cred. Star Drop legendar. Hai să vedem ce ne pică. Ok, Star Power pe Grif. Cred că e Star Power bun dacă nu mă înșel.
Da, bă, frate, Star Power bun pe Grif. Mă bucur foarte tare, că mi-a picat Star Power pe Grif. Puteți să-mi și un brawler, dar chiar nu mă supăr. Așa, acesta este clubul. Se numește România Wizards. Vă las aici câteva secunde să faceți un screenshot sau să scrieți. Deja avem multe trofee, avem în total 74 de mii, nu, 747.094 de trofee și ca să intrați trebuie să aveți 20.000 de trofee. Vă spun, acest club este foarte bun, jucăm destul de des, mai ales că în 3 zile vine și Megapigul, deci vă sugerez, dacă vreți, să intrați și în acest club. Ok, și hai să mai jucăm cu încă câțiva brawler fete. Ok, hai să jucăm cu Ems. Evident o să jucăm cu skin-ul ăsta pentru că Ems normal nu arată bine Ems normal, pur și simplu skin-ul la Ems normal nu e deloc faină. Ok, n-am mai jucat de mult cu această Ems și nu mi se pare cel mai strălucit brawler din joc, dar mă rog. Aici este Shelly care îmi dă un counter până la fantastic. Și greu dacă stau să mă gândesc, îmi dă un counter. Ok, hai să ne focusăm aici pe power-up-ul nostru până nu vine Juju, cel mai bun brawler din joc. Ok, nu-mi place la Ems ăsta că nu are cine știe ce hit. Cred că are cam câta limita, nu? Aproape. Da, e slabă, nu ai ce să faci. Și ce e incorect la solo showdowns, te prindește într-un cer, frate, și mai ok, și ultimul match o să îl jucăm cu Roza. Avem skin-ul ăsta foarte frumos. Și hai să jucăm ultimul match cu această Roza, care este un brawler, bă, unii zic că e slab, unii zic că e bună. Mie mi se pare că chiar e bună, mai ales cu Hypercharge. Roza asta nu că de mult damage, dar e foarte bun Hypercharge din punct de vedere a mea. E bun, ăla vrea să faci singur. Nu știu, și pe Roza asta am foarte multe pinuri, multe. Hai mă, vreți să facem pinuri? Mă rog, am luat aceste power-up-uri. Mamă, uite câte power-up-uri sunt pe mijloc. 1, 2, 3, 4, 5 power-up-uri. Hai să le mâncăm repede, să le digerăm. De ce ziceam că Roza e bună? Dă foarte mult damage și mai e și un brawler ăsta. Dacă mă uit acum, în Edgar ăsta nu are nicio șansă să-mi facă. Hai bă, ce te plimbi atâta. Hai. Ce să-mi faci, bă, că n-ai nicio șansă. N-ai nici cea mai mică șansă. Îl bat și pe Leon. Dacă stau să mă gândesc. Unde fugi, mă? Uite, în partea asta, sigur. Ce să-mi faci, bă? Roza e meta, frate. Roza e meta. Ok, așteptăm să ne regenerăm. Ok, gasul ăsta nici nu știe să dea. Bine, cred că și din cauza că sunt rău tank, cred că nu rește bine. Vreau să mă apropii de el, să bat foarte bine. Bă, am spune că ăsta foarte multe kill-uri. Ok, hai să ne dăm această ultimată. Ok, ar trebui să mă feresc, ar trebui să mă feresc de acest colt. Trebuie să-mi refac HP-ul. Să-mi refac HP-ul. Ok. Încerc să-i fac movement, dar nu se mișcă foarte repede această Roza. Ok, o să mă duc la bun. Stau. Mamă, cine odată cold, ești nebun. Mă rog, cam ăsta a fost și videoclipul de astăzi. Eu sper că v-a plăcut. Așa ca o mică revenire de 3 săptămâni de pauză. Da, eu am fost David. Și noi ne vedem data viitoare. Apropo, nu uitați să intrați în clubul nostru dacă vreți. Eu am fost David și ne vedem data viitoare cu un nou videoclip. Pa, pa!